I fucking hate you. Mulțumesc. Românul mediu are un nivel de trai mai bun decât 84% de pe planetă. Mărimea contează pentru că am văzut mai mult ca niciodată cât de mult contează și suntem într-o reorganizare la nivel global a puterii și aici suntem în fața unei cele mai mari oportunități din istoria umanității, de când viața bipedă este pe pământ, mamiferul ăsta biped, dar în același timp și cea mai mare amenințare existențială, fix în același timp. Întrebarea pe care vreau să o aud este cum facem noi europenii să, nu cum facem noi românii să. Mașina pe care o conduc eu când am luat-o, Elon Musk a promis că o voi putea face robotaxi. Ți-aduce aminte când ne-a zis că se poate scoate volanul din ea? Da. Și face prin Austin robotaxi cu Model Y-uri modificate, le zice că sunt stoc, i-au prins oamenii că sunt modificate. Da, cred că este singurul mod în care partea asta de lume poate supraviețui într-un viitor mediu, într-un viitor pe termen mediu. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și mă bucur tare mult că reușesc să-l aduc în studio, în sfârșit, pe Radu Georgescu. Salut! Ce faci, prietene? În sfârșit, zici că mai tras cu tractorul până aici. Acum, dintre noi doi, tu ești proprietar de tractor. Da. Poți să-mi zici și pe cameră ce ai făcut înainte să vii aici? Ce am făcut înainte să vin aici? Ca să te pregătești pentru interviu. Mulțumesc, m-am bărbierit. I don't know. Mi-a plăcut cum a zis că te-ai fi bărbierit pentru mine. Și acum eu vreau să fac un comeback și să fac o glumă proastă. Îmi dai voie? Doar aici? Da, mă, uite, pe mâini sunt păros. Da. O figură greu de recunoscut pentru că este un om destul de discret. Mă bucur că am reușit să-l scot din grădină, mai ales că acum este într-un sezon în care nu poți să facă. Deci cred că îți găsești de lucru și acum. Oricând ai de lucru în grădină. Cred că tu ai putea fi bună reclamă aia, acum mereu găsești câte ceva de făcut. Da. În grădină. Și nu noi. Dar nu l-am chemat să vorbim de grădinărit, pentru că Radu Georgescu grădinărește la business, este unul dintre cei mai vechi antreprenori și oameni de succes. Cei mai bătrâni antreprenori. Ești bătrân. Hai mă, am 58 de ani, ies la pensie la anul. Ești? Păi, gata? Așa iese socoteala, da. De unde? Ai căsă de muncă undeva? Întotdeauna am avut carte de muncă. Am făcut facultate, am făcut armată. Uite, așa se adună. Am terminat liceu în 86 și din 86 până acum cu armată, facultate și 100% carte de muncă, se adună fix cât să... Și o să iei pensie. Și o să iau pensie. Și ce faci cu pensia? Ce face toată lumea cu pensie? Îmi cumpăr de mâncare. Deci la Mega. Îmi cumpăr de mâncare. La Mega, la Carrefour, la alea. Bine, acum pot să le zic oamenilor că e deja de notorietate dacă să dați un simplu Google, că și Google știe puține despre Radu Georgescu, este unul dintre primii oameni care au făcut un exit cu 9 cifre. Mulți ani. Cam ne așteptam. 9 cifre... Nu mai țin minte, că-ți bătrân și am în dolari pe vremea când dolarul conta. Ce înseamnă 9 cifre? Sute de milioane? De cifre. Nu? Nu știu. Nu mai țin minte. A fost peste 100? Nu mai țin minte. E modest. Dar Radu Georgescu este unul dintre oamenii respectați în această industrie noastră, altfel nu foarte extinsă, a tehnologiei, dar și a investițiilor. Și de-aia a venit cu tricou de la SeedBlink. Și acum, în moment de promo neplătit pentru SeedBlink, ce faceți la SeedBlink? Rezolvăm toate problemele companiilor private legate de equity, toate problemele legate de equity. Dar numai până la anul când ești la pensie. Păi, ies la pensie, dar o să fiu și angajat, că știi, așa se funcționează. N-ai învățat nici până ziua de azi, nu? Tu iei o pensie specială? Nu specială, conform cu contribuția, dar și pensia și salariul. Și pe măsură ce am și salariul, crește și pensia. Faci mișto. Și doar tu? Da. M-ai luat cu bărberitul cu alea. E bine. I have my own words. M-am bucurat iarăși că pot să zic că ai schimbat și mașina în sfârșit. Ultima oară când am vorbit aici pe YouTube, ne-am văzut de la distanță, ca să nu punem mască. Și, da, vremuri triste
apuse, Doamne ajută, dacă nu vine Nipa. Nu știu cine e Nipa. Nu e Dua Nipa, nu e Frida Nipa, este virusul Nipa. Aha. A început să circule prin Asia un virus nou. Aha. De-aia am zis te chem ca să... Că înainte să, da. Nu se știe niciodată. Absolut. Dar între timp ai schimbat și mașina. Așa am făcut. Ești genul ăla de om ca Warren Buffett care ține o mașină foarte mult, dar totuși ai schimbat-o înaintea lui Warren Buffett. Da, probabil. Dar ați mai tinerel, adică trebuie să am și o mașină nouă, nu? O dată la 10 ani? La 12. De ce schimbă oamenii cu bani mașina la 12 ani? Nu știu, cine mai schimbă la 12 ani? Oamenii cu bani. Aha, mamă. Fac și eu ca oamenii Și cu tata. bani. Nu știu. Bine, dar tata nu-i bugă. Pot să spun eu de ce am schimbat-o mai degrabă rar, deci de ce le schimb mai degrabă rar. Restul nu știu. Am atâta muncă, instabilitate, adrenalină în business și se întâmplă atâtea lucruri, atâta agitație, încât am nevoie să compensez, să balansez în alte părți cu stabilitate și aduc stabilitate din familie. Sunt căsătorit cu prietena mea din clasa 8-a. Ce tare! Înțelegi? Cu copii, cu nepoții. Felicitări! Mulțumesc. 2, nu? 2, da. 2 copii și 2 nepoți. Nu clinit. Ești fericit? Da. Cu cântatul. Cânti? Cânt, da. Nu știam. Ia în chitară de-astea, da. Domnul Talpeș dansează. Domnul Talpeș este special întotdeauna. Talpeș de fondatorul Bitdefender. Da. E un tip absolut spectaculos și el și Măriuca. Abia aștept să-l cunosc. Apropo, i-am trimis, cum se zice, ambasadă. Dacă poți să pui o pildă. Este un om, spre mare deosebire de mine, este un om pe care chiar merită să-l ai la microfon. Este un om absolut special. De stabilitate. Așa. Și mașina este parte din această stabilitate. Călătoresc foarte mult, închiriez mașini foarte multe, am posibilitatea adică și mă plimb, mă dau cu mașini interesante de toate felurile. Băi, când vin acasă și plec la serviciu, vreau să plec în baba mea de mașină. Și este din acele elemente de confort psihic care mă ajută. Deci îți trebuie un loc, o zonă de confort, de siguranță. Ca să pot să fiu agresiv în partea cealaltă, da. E pe dos față de băieții ăștia din dosarele Epstein. Nu știu cine sunt băieții din dosarele Epstein. Bill Gates ăștia, ne-ai auzit? Stăteam de vorbă cu un psiholog criminalist aici, fix ieri, așa, domnul Butoi, care zicea fix, cum ajung niște oameni very high performer, care fac miliarde, care sunt excepționali din punct de vedere tehnic. Ei nu-și mai găsesc adrenalină acolo. Eu am adrenalina acolo, ei nu-și mai găsesc adrenalina acolo și o caută în altă parte. Nu le caut justificări că este demență ce iese din insulele alea, dar am încercat să înțeleg. Da. Mie mi se pare, și nu sunt specialist, nici psiholog, nici în alt fel, dar uitându-mă, mi se pare că fiecare dintre noi are nevoie de balanțe în diverse feluri și cu cât nu ai adrenalină într-un loc, ți-o cauți în alt loc, cu cât ai adrenalină prea multă într-un loc, îți cauți liniște în alte părți. Balanța mea este extrem de stabilă și mă bucur foarte mult pentru asta. Mă consider un tip foarte norocos, într-o stabilitate absolut spectaculoasă în viața privată și o adrenalină dusă chiar la extrem în zona asta de business, de construit firme noi, de început, de vândut firme, de ratat firme. Am la rateuri de mi-au sărit capacele, știi? Dar nu simt o problemă din asta, tocmai pentru că am balanța cealaltă. Am auzit inclusiv de povești de very high performer din ăștia care la job tot așa very high intensity, foarte agresiv, adrenalină multă, iar în timpul liber se duceau să fie dominați, voiau să fie dominați. Deci, ceva undeva trebuie să se echilibreze. Tu echilibrezi mult și în grădină. Da. Funcționează? Pentru mine, da. Mă bucur. Găini de asta. Ai și găini? Da. Nu cred. Știu cum e să scânte Mă, bogați au mai nou găini. Ai văzut? Am văzut pe internet.
Serios, n-ați văzut pe internet? Băi. Că uite, căutați, uite, Beckham, Așa. Ellen DeGeneres, familia Beckham, Ellen DeGeneres și Da, Ellen s-a mutat înapoi în state, nu i-a plăcut. cu găinile? Da, nu i-a plăcut în fermă. S-a mutat înapoi și a vândut. Nu știu. Da. Ea venise în Anglia la fermă, nu i-a plăcut, s-a tirat înapoi în state. Mare lucru. Deci ești bine și Da, lucrezi mulțumesc. la și mai bine. Așa fac, mulțumesc. Din poziția asta ta de confort psihic, să zicem așa, ajută un pic să înțeleg câteva lucruri. Știu că te bag pe terminat, am stabilit asta dinainte, dar nu prea am cu cine să deschid subiectul ăsta și vreau să înțeleg, tot ai pus tricou cu Sid Blink, voi sunteți un fond de investiții, nu? Nu. De ce sunteți? Suntem o companie care rezolvă orice problemă o poate avea orice firmă privată legată de capitalul ei, legată de equity, legată de tot ce este deasupra CEO-ului. Și anume, facem investment banking, ajutăm companiile să ia investiție, ajutăm companiile să se vândă, avem piață de secondaries, avem piață de primaries. În piața de primaries companiile atrag bani, în piața de secondaries acționarii existenți vând shares. Și simetric investitori pot să cumpere, să investească în companie sau să cumpere acțiuni din companiilor. Avem o grămadă de unelte de gestionare a equity-ului, de cap table management, de corporate governance, de ESOP creation, ESOP management. Avem o echipă de investment banking. Avem firmă de avocați a noastră. Avem firmă de avocați. Bancă o faceți? Au de tentative de bănci în zona asta? Nu cred că are legătură cu equity-ul o bancă și atunci este out of our scope. Avem companie de training ca să învățăm oamenii să facă investitorii sau să-și găsească. Da. Avem o grămadă de instrumente AI, că tot este super hyped AI. Și acolo. Ajung și acolo. Da. Și știi, avem instrumente AI care fac rahat, sunt niște rapere peste, adică înțelegem, da? Dar avem instrumente AI cu care să faci investment matching și putem discuta despre cum anume îți alegi investitorii la care să piciuiești compania ta. Este, dacă te gândești la dimensiunea și gabaritul unui McKinsey, care face o grămadă de chestii în jurul strategiei, sau unui Pricewaterhouse care face o grămadă de chestii în jurul fiscalității, fiscalitate face audit, face legal, da? Exact la fel suntem noi, la fel de ampli, la fel de mari, la fel de paneuropeni, în jurul equity-ului. Deci facem Cam cât equity? Cam cât equity... Îmi trebuie o cifră ca să pun aici să sune bine la populație, la oameni care se uită. Cam cât equity gestionați sau cât interacționați, cam cât equity aveți under management, să zicem, într-un fel sau altul? Nu știu să spun. Dar noi nu facem management. Nu management. Cum să zic? Nu știu. Vreau un număr mare. Da. 275 de miliarde. Habar n-am, nu știu, e un număr. Nu știu. Dar n-am. Nu știu să dau un număr, dar o să încerc să scot un număr care să aibă sens. Eu au niște cifre interesante, mai ales că sunteți extinși și european. Da. La nivel european. Sunteți unul dintre fondurile, nu? Care încearcă să... Suntem fond. O companie. Suntem o companie. Okay. Suntem o companie de consultanță. Asta să bag factură. Că ești companie. Dacă era un fond, nu băgai factură? Habar n-am. Ia uite, frate. Da. Deci, încă o dată, Radu Georgescu nu a plătit, eu l-am rugat să vină. Ca să înțelegeți, n-a venit să data viitoare plătești tu. Eu vreau să de vorbă. Cum? Data viitoare plătești tu. Că să am nevoie. Că sunt puțin captiv în capcana creșterii cu business-ul meu. Ai văzut? Care știu că e o problemă. Bun. Te-am adus pentru că ești unul dintre capitaliști. O să zic capitalist măcar? Da. Bun. Dar cred că toți suntem capitaliști. Trăim într-o societate capitalistă. Se pare că trei vremuri în care capitalismul crește, se dezvoltă, este, pentru că percepția pe care o am eu uitându-mă așa din
nu știu, încerc să mă uit din exterior, că tot mai mulți oameni se uită la capitalism și zic că urât. Nu știu, n-am studiat, nu mă bag. Știu doar că, ca definiție, trăim în momentul ăsta într-o societate capitalistă, în care capitalul este important, poate nu neapărat cel mai important, partea socială este importantă și cred că agrem că este importantă și asta, dar până una alta, driverul este în capital și până când nu se schimbă, suntem în continuare într-o societate capitalistă. Și de suntem capitaliști. Ești sigur? Așa mi se pare. Sau așa-ți dorești? Wishful thinking? Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Tocmai ce am finalizat, am publicat ieri un material despre felul în care se finanțează statul. Și 43% din tot ceea ce producem pe muncă se duce în taxe și impozite, veniturile statului. Impozitele însă pe proprietate sunt printre cele mai mici din Europa, deci taxăm munca, nu proprietatea. Iar statul nostru se tot împrumută, practic noi îi votăm ca să se împrumute în numele nostru, ca să acopere deficitul. Unde e capitalismul în toată povestea asta? Pentru că nu văd altceva decât o țară care se tot îndatorează pentru a plăti servicii sociale. Mă interesează pur dintr-o perspectivă capitalistă. Mi-ai zis că nu vrei să vorbim politică, nu mă interesează politică, mă interesează pur și simplu strict economic. Cum faci să aibă sens? Fii atent. Eu cred și pun o grămadă de disclaimer-uri, le pun acum ca să nu vin cu ele, nu mă pricep la macroeconomie, nu sunt un om politic, nu am legături cu, sunt percepțiile mele, nu, it's not an investment advice, deci toate disclaimer-urile pe care, așa. Cu acestea fiind spuse, eu cred că noi să ne uităm în continuare la România și să avem comentarii despre România este greșit. Cred că discuția pe care trebuie să o avem este legată de Europa și, fără îndoială, România este partea Europei. Nu cred că are sens în vreun fel o discuție despre Suedia, Franța, Germania, Olanda, Polonia, România, Bulgaria, ci discuția care are sens este despre Europa. O Europa federală? O Europa cât mai unită în măsura în care se poate. Direcția în care noi mergem de 45 de ani, da? Este spre o eventuală, așa, federalizare, fără îndoială. Eu nu sunt pentru. Cu mari probleme culturale legate de treaba asta, cu un ajutor imens dat de ce se întâmplă în geopoliticul global acum pentru accelerarea unei federalizări dar cu o federalizare tehnică sau informală, mimată, eu cred că discuțiile pe care noi trebuie să le avem în contexte în care oameni deștepți vorbesc la televizor, nu sunt despre România, nu sunt despre curtea mea, nu sunt despre orașul în care locuiesc, sunt și de-alea, dar la alt nivel, da? Ci sunt despre Europa. Okay. Eu cred că avem de vorbit despre faptul că, dacă ne uităm la geostrategic, la mult, da? Ne-am prins noi europenii că ne-am outsourcat două elemente esențiale, politica externă și armata. Și ok, hai să nu le mai outsourcăm, hai să le internalizăm, ceea ce mi se pare un lucru extraordinar. Îl facem cam pe fugă, mi se pare extraordinar. Mi se pare că ne-am prins că cu tehnologia mai avem de treabă și cu business-ul și iată
EU Inc., deci tot ce înseamnă, știi subiectul? EU Inc. Nu? De niște ani de zile lucrăm și noi, că este în interesul noi Seedblink, da? Da. Seedblink.ro? Com, domnul. Seedblink.com, îl găsiți în descriere. Așa. Deci, una din problemele esențiale de Europa are o problemă de companii private care să creeze tehnologie. Da. Problema asta nu vine de la lipsa de capital, nici de la lipsa de imaginație. Este o lipsă de infrastructură. Au recunoscut-o și liderii europeni care au zis că trebuie să dăm drumul la asta. Și Merz a zis recent într-un discurs. Exact. Șefa comisiei, toată lumea recunoaște chestia. Și să dă drumul la această companie unică europeană, să dă drumul la sfârșitul anului ăsta, adică e gata. Da? Deci e o companie unică europeană, Inc., care este europeană, pe care poți să ți-o faci cu $1, capital social, un euro, capital social, și care este across countries. Este o companie europeană. Deci ăsta este un pas absolut extraordinar. Nu numai imens pentru business. Deci nu mai fac SRL, fac direct Inc. Absolut. Absolut. Adică dacă vrei să vinzi covrigi la colțul străzii, îți faci un SRL. Da? Da? Dacă vrei să vinzi covrigi și în București și în Varșovia, îți faci un Inc. Sau la Praga, cum vând cei de la Luca. Exact așa. Ai văzut? Apropo, felicitări celor de la Luca, au dus covrigul la export. Și în Varșovia. Sunt niște cozi în Varșovia la Luca de Naia Aer. Bravo lor! Îmi place reclama aia de pe centura Ploieștiului, mi se pare că, nu înainte de Autopeni, care scrie că unii aplaudă la aterizare, alții aplaudă la Luca. Da? Corect? Bravo, Luca! Corect. Așa, mai departe. Așa. Deci, cred că în timp ce, văd și înțeleg problemele pe termen scurt ale oamenilor care nu se ajung cu banii de salariu să-și cumpere mâncare al cărui preț crește și ale căror probleme pe termen foarte scurt sunt prietene să mă rezolve cineva de la guvern. Da? De la București. Pot înțelege, da? Cred că perspectiva de discutat este perspectiva Europei, cu problemele Europei, cu puterea unei Europe care există unită, adică Europa are toate instrumentele, chiar și așa. Și cred că perspectiva noastră, nu cred că perspectiva noastră, perspectiva mea este că ar trebui să facem, când ne gândim să ajutăm, ar trebui să ne gândim la Europa, la care sunt problemele Europei, la care este Da, până când ajungem la chestia asta, e un proces. Suntem acolo. Putem fi acolo. Din punct de vedere business, s-ar putea să ne apropiem. Nu suntem încă acolo. Din punct de vedere politic, la nivel național, noi încă suntem suverani și avem un guvern care se îndatorează cu decizia luată la București. Și avem în momentul ăsta un deficit de 9,3%, mai pe românește, nu ducem să mai luăm niște zeci de miliarde de la bănci, de la oameni, ca să plătim cheltuielile curente. Tu ai accepta să ai un business cu astfel de deficit de 9,3% în fiecare an? Cum ai gestionat-o tu ca business? Ca un capitalist? Eu nu cred că o țară este egal cu un business. Nu achesez, ca să zic așa. Uite, ce cuvinte știu? Nu vreau să te transform într-un tehnocrat. Mă interesează o gândire de capitalist. Pentru că până la urmă... Dar eu nu cred că o țară poate fi gândită la nivel strategic ca o companie. Când eram tiner, am avut și eu perioada mea de o țară trebuie să fie cu un CEO, cu un CTO, da? Nu cred că are cum să funcționeze. Cred că o țară are probleme are semnificativ mai multe probleme decât are o companie. O companie are un obiectiv foarte clar, unic. Să creeze valoare pentru acționari.
Fix așa. Da? O țară are mai multe și Să creeze și valori și să o și distribuie și să și susține pe cei care nu pot produce. da, vrei, nu vrei, ai o grămadă de elemente sociale acolo care există, nu... Ok. Bun. Tu crezi că poate să rezolve chestia asta o Europa care să tindă spre federalizare? Și până când vom ajunge acolo... Cred că mai degrabă da. Și Hai. cred că ar fi mai bine, pentru că... Practic să mutăm decizia un pic mai sus. Dar nu este vorba despre decizie, este vorba despre putere. Ajută-mă să înțeleg. Cred că puterea unei țări mici, cum este România, și care, by the way, nu este dintre țările mici ale Europei, din contra, da? Dar totuși, global, orice țară, poate doar Germania să fie, adică, sigur, doar Germania este între alea de sus, da? Suntem mici comparat cu America, China. Da. Ne uităm la Europa și ai un cuvânt de spus. Uită-te la cât am crescut noi de când suntem în Uniunea Europeană, noi în România. Da. Am crescut pentru că ne-am făcut noi brusc mai deștepți? Nu. Pentru că am fost noi brusc mai suverani? Niciun caz. Pentru că am avut un guvern mai bun între timp? Nu cred. Poate față de alea lui Ceaușescu, I don't know, nu știu. Dar probabil că nu, din cauza asta. Da? De ce? Pentru că am fost partea unui mai mare... Da? E doar o chestiune de mărime? Totdeauna este și o chestiune de mărime. Da. Da. Ok. Da? Crezi că noi am fi putut negocia tratate România-India, the big India bill, acum. The mother of all deals. The mother of all deals, așa. Sau un tratat România-America de Sud, cum s-o chema? Noi, România, am fi putut... Să vedem dacă supraviețuiește. Să vedem. Am fi putut? Nu am fi putut. Putem fi partea acestor chestii? Putem fi. Da. Le vezi pozitiv? Ca să înțeleagă oamenii de ce sunt importante tratate de genul ăsta. Absolut. De ce? Nici nu știu. Mi se pare o întrebare Da. Știu, dar coboară prin nivelul și încearcă să-mi explici ca și cum așa, cum zice, hei, ChatGPT, explică-mi de parcă aș avea 10 ani. De ce sunt bune tratatele de liber schimb? Pentru că încerc să răspund și la întrebarea asta și la de ce e mai bine, mai mare. Nu știu, la mine, la mamaia, la țară, mai sunt, cred că, 200 de oameni în satul ăla. Este un sat de 200 de oameni. Hai să-l considerăm suveran pe el, în sinea lui. Ce pot face oamenii ăia? Ei cresc acolo pruni, meri și atât. Da? Niște animale prin curte. Și niște animale prin curte. Corect. Au nevoie de pâine, trebuie să se ducă în satul vecin. Da? Pâinea din satul vecin poate să coste un leu cât îi costă pe vecini între ei, da? Sau poate să coste un leu plus taxele dintr-un sat în altul. Și nu mai este un leu, este 7 lei. Deci brusc pâinea pe care o cumpăr de la satul celălalt, și că eu n-am pâine, n-am cum să-mi fac pâine, costă 7 lei în loc de un leu. Da. Cât îl costă pe el acolo. De ce să fac chestia asta când pot face? În schimb, poate satul ălălalt are nevoie de o ouă de la mine și atunci mă răzbun și îi dau 2 ouă nu cu un leu cât costă la mine, ci cu 7 lei. Da? Da. Atunci asta este o balanță foarte complicată în care poate pierzi, poate câștigi, în care poate satul ăsta nu are nevoie de ouă, este un al treilea sat care are nevoie de ouă și brusc țările mici sunt la un dezavantaj semnificativ de venituri în această bătaie a taxelor. Cu cât piețele sunt mai unificate și mă duc satul meu cu satul vecin și spunem, prietene, hai, noi avem un tratat între noi și ne schimbăm lucrurile ca și când am fi același sat, da? Brusc, piața noastră este mai mare. Lumea vrea să vină la noi.
putem să ne dezvoltăm, putem să mâncăm pâine și ouă amândoi și să facem burtică, să putem munci mai mult. Și vei spune că, bravo, prietene, ești a dreptul unui globalism la care ne uităm trist. Dar, da, cred că cu cât tratatele astea sunt mai mari și mai bine negociate, cu atât ne este mai bine. Pentru că nu e idee bună ca în satul ăla de 200 de oameni să facă și pâine, și ouă, și mere, și... Pentru că nu poți, nu e că nu e idee bună, nu poți să faci pâine, pentru că în satul ăla cresc că e un sat între dealuri, cresc mergi și prun, nu crește porumb. Da. Nu ai cum să faci. Aș mai adăuga un strat aici. Am avut la masa asta un invitat, un mare fermier de la noi, care mi-a spus că acordul Mercosul mai include totuși o chestie pe care poate ne scapă. Da, o să vină foarte multă, spre exemplu, vită ieftină din America de Sud în Europa. Și prima reacție a suveranilor sau oamenilor care se zică... Și cu vitele noastre ce facem? Exact. Da. După care același fermier mi-a explicat și zice, trebuie să ne împăcăm cu ideea asta că în Argentina ăia nu au prădători naturali, dau drumul la viței în Pampas Și se duc poi bine să-i aducă înapoi. și recoltează la sfârșit. Da. Nu ai cum să bați această eficiență de scară mare. Au niște pășuni uriașe în care nu au prădători, nu au dăunători prea mulți, efectiv dau drumul la viței și recoltează după aia și știi la cât pleacă kilul de carne de vită din America de Sud? Combanăm. Sub $2. Cost mai mult cherosenul să-l aduci până aici. Exact. Și acum întrebarea este ok. Păi și noi ce facem? Ce facem cu vitele noastre? Aceeași întrebare și-au pus-o și secretarele, telefonistele, nu? Toți oamenii care au fost scoși din câmpul muncii. Același fermier mi-a spus, zice, da, noi Europa vrem să le vindem Airbus-uri. Unde e valoarea adăugată mai mare? Și mașini. Da, Și software. Absolut. Și acum întrebarea este, într-o astfel de economie, cum facem să împăcăm și capra capitalistă și varza suveranistă-socialistă din punctul meu de vedere, ca să înțeleagă chestia asta. Cum facem să-i ajutăm pe oameni să înțeleagă că e mai bine ca noi aici în Europa să nu creștem așa de multe vite, spre exemplu. Nu. Deși mi-ar plăcea să mănânc vită de la Sibiu, că are gust bun, am mâncat angus din Sibiu, excelent. Nu știu să răspund la întrebarea asta, not my thing. Eu ce vin să spun, că de aici am plecat, este că cred că orice negociere de orice fel făcută de o țară ca România sau Bulgaria sau Cehia sau oricare dintre noi este mai inevitabil, este mai puțin puternică și deci cu un rezultat mai slab decât o negociere făcută de toate cele 27 de țări, i.e. Uniunea Europeană. Mărimea contează. Inevitabil, da. Ok. Mărimea, puterea de negociere, este leverage. leverage. Să înțelegem chestia asta și o Europa federală cu 27 de țări, de ce ți se pare atât de greu de făcut? Cred că sunt două probleme semnificative. Este o problemă culturală, să zic așa, sunt trei probleme. Este o problemă culturală, problema cea mai mare. O problemă culturală care pleacă din limbă, povești, povești nemuritoare, poveștile bunicilor, Legende. războaie trecute. Deci sunt 27 de culturi cu 27 de țări cu cultură diferită, cu culturi diferite, așa. Da, dar au valori comune, adică sunt unele valori comune și unele valori diferite. ce ne apropie și ce ne îndepărtează? La naiba, că sunt toate hărțile astea cu cum e Uniunea Europeană, cum e Europa diferită. Nu știu, nordul e mai muncitor, sudul este mai petrecăreț. Unii beau bere, alții beau vin. Sunt diferențe. Nu este. Nu suntem toți la fel. Să știi că ți-am întins o capcană. Tu te uiți la Europa, vezi 27 de culturi diferite. America are 40. Sunt de acord. Și cum reușesc să stea federali și să fie atât de puternici? Cea mai mare putere de pe planetă? 40 de Americi diferite într-una. Sunt de acord. Ei au început chestia asta, au făcut-o, aduți aminte cum a câștigat.
alte vremuri, alte instrumente. America s-a construit ca țară acum 300 de ani, 250. prin războaie, prin achiziții agresive, da? Prin pur și simplu luarea pământului de la proprietarii de drept nativi. Nu poți mai faci chestia asta acum. Deci nu poți să aplici în Europa ce s-a întâmplat în America cu... Dar poți să încerci. Oricum, deci revin la întrebări care sunt problemele. Da. Da? E o problemă culturală. Okay. E o problemă culturală. Că una este să existe Uniunea Europeană și să existe în interiorul ei niște culturi și alta este să nu existe Statele Unite ale Europei, să nu existe, să fie acele culturi și să încerci să le convingi să se unească. În diferențe semnificative. Deci o problemă culturală. Cred că ar fi interesant totuși un studiu pe chestia asta. La nivel european, să întrebăm pe europeni dacă le pasă, pentru că lucrând la materialul de taxe și impozite care ziceam, am luat o concluzie. Dacă mă duci în satul ăla de 200 de oameni de care zici tu, avem și sate de 70 de oameni. Eu cred că dacă te duci la oamenii ăia în sat și îi întrebi ce vă doriți mai mult, primărie sau dispensar? Ați fi de acord să avem primăria în satul vecin, la 3 sate să avem una singură, că noi practic avem un excedent, ca să zic așa, de 2 din 3 primari n-ar trebui degeaba. Și ar fi niște răspunsuri interesante pe care ar putea să le obținem. La fel la nivel european. Posibil. Revin. O problemă culturală. Ok. O problemă legislativă. Ai 2 sisteme semnificativ diferite legislative, anglosaxon și francez. Da? Okay. Care sunt diferite în rădăcina și filozofia sistemului. Okay. Da? Unul este bazat pe precedent, altul este bazat pe definirea clară a legii. Unul este cu o legislație foarte loose, care este completată de precedente, și altul este cu o legislație extrem de cuvânt cu cuvânt, cu cuvânt, cu cuvânt, cu cuvânt. Adică pe care tot reinterpretăm cum facem noi. Și pe care o facem noi și orice precedent nu are nicio valoare. Adică mă exasperează chestia. Sunt 2 chestii complet diferite și eu nu cred că poți să le aduci într-unul singur. Adică trebuie să schimbi. Da. Și mai ai și pe englezi care zice o Constituție. Da, englezii nu sunt partea discuției din momentul ăsta. Nu știu. Vor să întoarcă? Nu cred că pot. Nu cred că au cum. În viitorul apropiat. Nu cred. Ce oprește? Au avut, nu, este exclus să se întâmple. Nu. Există acea mișcare return. Dar există, să fie sănătoasă. Nu ai cum să votezi ceva și peste ceva de gabaritul ăsta și peste 2 ani de zile să mai votezi odată. Da, nu, sunt mai mult de 2. Cât sunt? Nu poți, peste 50 de ani mai vorbim. Nu poți să mai votezi odată pe aceeași chestie. De ce? Ca pedeapsă? Nu, că așa este legislația aia nescrisă a lor. Că eu tot vorbeam de legislație. Keir Starmer vrea. Să fie sănătos. Eu nu cred că nu cred că are cum să se întâmple chestia asta, nu are cum să se pună la vot așa ceva. Eu cred că e 50 de ani de care vorbești tu, care ne-ar trebui și nouă să ne federalizăm, ne-ar trebui și lor să se întoarcă. Cred că au fost scurtați foarte mult de ce se întâmplă în Ucraina, de ce se întâmplă în Statele Unite. Cu asta suntem de acord. Așa. Și mai este a 3-a problemă, în care sunt sigur că aici interesele punctuale ale oamenilor care conduc fiecare bucățica lui și care ar trebui să nu mai fie la fel de puternici. Și aici este o discuție. Birocrația sau nu, capitalul? Puterea. Definește puterea. Hai zi. Ți-a definit-o băiatul ăsta aseară. La mine, la echipa mea de fotbal, există un stăpân și restul sunt... Cine, Gigi? Păi. Cităm din Gigi Becali? Păi. Adevărul că are momente de geniu, nu? Deci, citat, nu știu, deschidem GSP. Așa? Da? Ce a zis? Aseară a zis chestia asta.
echipa mea de fotbal, eu plătesc, că există un stăpân și restul servitori. Păi și nu are sens? Nu. În universul lui? Nu știu, nu comentez. Dar asta e puterea. Mi-ai spus să definezi puterea, asta e puterea. Deci ce vrei să-mi spui de fapt că deși trăim în democrație, în toate țările... Bă, dar în ce discuție mai băgat? Deci sunt highly inconfortabil. Eu sunt convins de chestie. Nu vine nimeni aici ca să se relaxeze. Nici măcar eu. Ăsta e factorul la sfârșit. Am nevoie de mintea ta de capitalist să mă ajut să navighez un pic prezentul, pentru că vom intra în partea de automatizare de inteligență artificială, dar vreau să definim corect datele probleme. Că degeaba vorbim noi aici inspirațional, motivațional, dacă nu suntem realiști. Eu nu spun Statele Unite ale Europei inspirațional, motivațional. Pe ce te bazezi? Eu o spun la modul, este singurul, să fiu și un pic dramatic, cred că este singurul mod în care partea asta de lume poate supraviețui într-un viitor mediu, într-un viitor pe termen mediu. Perfect. Total de acord. Adică nu... Că altfel ne mănâncă... Că altfel o să fim la și alții. Că ne mănâncă balenele alea mai mari. Ai citit discursul băiatul ăsta din Canada. Da, l-am ascultat de 2 ori. Exact așa. Și l-ai și citit. Da, deci fix așa. Mi se pare cel mai bun discurs, cred, din ultimii 10 ani. Fix așa. Absolut. Cine nu a ascultat discursul lui Mark Carney de la Davos, recomand de 2 ori, unul după altul, te zbărlește a 2 ori. Absolut. Adică ascultat, citit și ascultat din nou. Da. Ca să-l înțelegi bine. Da. Absolut de acord. Absolut de acord. De la discursul lui JFK cu nu întreba ce poți face, ce poate face țara pentru tine, ci ce poți face tu pentru țară. E din același calibru de discurs. Că tu vorbești despre putere și Mark Carney explică dinamica asta puterii, puteri mari versus puteri medii. Da, și Statele Unite ale Europei poate fi o putere mare, în timp ce Germania, Franța, Canada sunt puteri medii. Sunt puteri medii. Iar România... Putere... Pe acolo. Îmi stai aici să înlocuiesc o vocală din putere. De acord. Deci ne trebuie Statele Unite ale Europei pentru a fi relevanți într-o lume în care mărimea contează. Și cred că chestia asta, că aceste Statele Unite ale Europei, poate să se întâmple dacă fiecare dintre noi, când avem discuții, vorbim despre asta, în loc să vorbim despre, stai, prietene, ce facem? My friend, unul ca mine, faci mâine referendum, eu votez. N-am nicio reținere. Dacă noi nu vorbim, francezii nu vorbesc, polonezii nu vorbesc, ăia nu vorbesc, cine să facă referendum și de ce? Corect. Și după aceea băgăm și un plebiscit și gata, închidem. Plebiscit. Diferența între referendum și plebiscit, să dați un Google. Bun. Mărimea contează pentru că am văzut mai mult ca niciodată cât de mult contează și suntem într-o reorganizare la nivel global a puterii și aici, din nou, nu vrei politică, te înțeleg, dar din punct de vedere strict capital, la finalul ce s-a întâmplat la Davos, după Mark Carney, mi-a plăcut foarte mult ce a zis, în câteva cuvinte foarte simple, Ray Dalio, în care a zis că ce s-a întâmplat mai ales după ce s-a întâmplat cu Groenlanda, tot ce s-a întâmplat la Davos a fost o discuție, nu a fost o discuție despre războiul tarifelor, nu a fost o discuție despre războaie convenționale sau alea de attrition, cum le zicem în română, în care oamenii se omoară unii pe alții, cum se întâmplă în Ucraina. Eu cred că ar fi trebuit să vorbim de Ucraina acolo, dar nu s-a vorbit nici de Ucraina la Davos, atât de serios. S-a vorbit pentru prima dată, despre războaie de capital. Deci avem războaie în noroi, avem războaie cu tarife și avem deasupra războaie de capital. Mi se pare mie să este pentru prima dată când începem să vorbim cu adevărat de războaiele de putere. Dacă a fost vreodată altfel. Mă scoți și mai departe din zona mea de confort. Ești capitalism, friend. Cineva trebuie să-mi explice. Nu găsesc pe altcineva. Nu cred că sunt eu acela potrivit. Cred că băiatul ăsta, cred că America este pentru prima dată când spune unor chestii pe nume,
nu ne place, urâm o grămadă de aspecte, dar posibil ca spusul lucrurilor pe nume să fie util pe aici pe acolo și să trezească niște lucruri care trebuiau făcute. Ok. Ne deranjează ce spun, dar efectul contează. Nu cred că sunt foarte potrivit pentru această discuție. Bine. Sincer. Okay. Cred că m-aș face de râs în mod plenar față de mine, deschizând gura pe lucruri pe care nu mă pricep. Din păcate, totuși, în societatea noastră, noi nu vorbim decât reactiv la când mai este J.D. Vance sau a fost recent un raport prin Congres care vorbește despre interferențe, prostii. Noi nu vorbim cu adevărat despre, cred eu, ceea ce contează și la nivel european, iarăși, este o problemă, iar noi suntem dați de exemplu prost la toate capitolele. Încerc să ating chestia asta. Apropo, dacă e cineva care îmi poate explica cum facem să devenim și noi să nu fim în meniu, știi, să fim la masă. Cine noi? Noi românii. I fucking hate you. Mulțumesc. Nu, dar nu noi europenii. Ok, și noi tu ești european. Da. Ok. Hai să vorbim mai zi-mi despre ca asta. tine. Da, hai să vorbim despre asta. Deci Ray Dalio zice așa. Refuz să vorbesc de fiecare dată când mă întâlnesc cu cineva cum ne poziționăm noi românii față de cutare. Eu te-am întrebat la nivel european. Și nu zic să abordăm o poziție. Noi românii suntem mici, să stabilească ea acolo, să ne spune ce să... Deci nu în sensul ăsta. Ok. Da? Ci noi europenii, eu din România, tu din Polonia, ăla din Bulgaria, noi europenii să hotărâm ce facem. Da. Și noi când vorbim cu microfonul în gură, întrebarea pe care vreau să o aud este cum facem noi europenii să, nu cum facem noi românii să. Pentru că nici Stubb, nici Macron, nici Starmer nu au reușit să-l convingă pe Donald Trump să deescaladeze toată discuția cu Danemarca, au intervenit, o spune Ray Dalio, fondurile de pensii și de investiții mari din Europa, care le-au spus americanilor că dacă pun piciorul în Groenlanda cu tancul sau cu orice utilaj așa, ca să ocupe teritoriu, o să înceapă să facă dump, adică o să vândă pe piață datoria americană și o să le crească costul de servisare a datoriei. Am tradus corect, măcar? Uite că am zis. Da, ok. Da. Deci asta înseamnă putere. Da. Asta e putere de negociere suprastatală, Radu. Da. Deci peste o singură țară aici. De acord. Este un mod de exprimare la nivel, dacă vrei, de capital european. Capitalul este semnificativ mai european decât legislația, politica și alte chestii. Capitalul este semnificativ mai unit european. Ok. Cu UK inclus în chestia asta. Slavă Domnului că oamenii aia sunt europeni și că gândesc că își trag pentru locul ăsta pentru că îi înțeleg valoarea. Putem fi de acord că Europa este nu doar leagănul democrației, dar este cel mai avansat din punct de vedere cultural, mai tolerant, mai bogat, mai divers de pe planetă? Cred că facem afirmația asta de aici din Europa. Dacă am fi argentinieni, am spune cu aceeași convingere că America de Sud este cea mai... Nu este. Avem o civilizație mai veche și mai complexă și mai diversă. Este mai veche? Da, este. Pentru că am colonizat America de Sud cu europeni. Și n-am găsit pe nimeni acolo. I-am găsit acolo, dar i-am mâncat. Le-am dus niște răceli și i-am... Da, asta nu înseamnă că nu au existat acolo. Corect, dar asta nu înseamnă că sunt relevanți în civilizația actuală. Deci ce-mi spui tu, atenție, că ce ai spus prima dată este că suntem cei mai. Ce citesc eu acum din ce ai spus este că... Sunt suveranist european. Că Europa este
acea nație de animal care le-a mâncat pe toate celelalte și până când cineva nu ne mănâncă pe noi, suntem cei mai puternici. Nu suntem cei mai buni, nu aia, ci cei mai puternici. Cultural, cred că da. De ce cultural? Că nu cu cultura i-am înghițit pe America de Sud. Dacă îl asculți inclusiv capitaliști cum este Thomas Sowell, el explică. Da, cei din America de Sud sau din Africa erau bogați în minerale pe care nu le foloseau, nu știau ce să facă cu ele, până când nu a venit un european care știa ce să facă cu ele, să creeze mai multă valoare. Asta nu e cultură. Nu, dar este vorba de capital cultural. Nu trebuie, adică nu ce să fac judecăți de valoare. Ne-am dus în America de Sud, că mi-a ieșit mie pe gură America de Sud. China. Da. China, știi pe ce se bazează toată revoluția industrială chineză? Nu. Ne ducem la începuturi. Așa. Da? China, Middle East. Cu cât timp înaintea Europei a făcut chestii mai șmechere, cultural, matematic? Mă uit la ultima 100 de ani, spre exemplu. Nu, da, adică dacă ne uităm că suntem cei mai din totdeauna. Nu. Mă refer la civilizația actuală. Că da, într-adevăr, civilizația chineză este cea mai veche, cea mai longevivă, că au reușit să păstreze dinastii pe milenii. Dar toată revoluția lor culturală și industrială se bazează, în primul rând, am văzut un documentar foarte interesant, mai nou pe Apple. Deci toată baza industrială este bazată pe know-how adus de Apple acolo. În ultimii 20 de ani. Revin la întrebarea ta, dacă considerăm împreună că Europa este... Eu cred că este un loc care trebuie păstrat. Da, cu asta suntem de acord. Dar că este unicul și cel mai așa și cel mai așa și cel mai așa, eu nu cred că este. Cred că fiecare loc are unicitatea lui. Da. Cred că fiecare loc are calitățile lui și defectele lui. Cred că este o greșeală imensă să încercăm să facem alte locuri după chipul și asemănarea noastră, de acord, într-o direcție sau în cealaltă, adică noi pe ei și ei pe noi. Și că Europa este unul din locurile astea ale lumii. Dar pe ceea să avem diversitatea și natura africană, natura oamenilor fericiți și împăcați și buni, cum sunt cei din Asia de Sud-Est, mulți dintre ei, oportunitățile din America și democrația din Europa. Și cultura. Deci, nu cred că există locul perfect, dar eu cred că locul ăsta de pe planetă trebuie prezervat, pentru că nu cred că mai există un loc mai tolerant și mai plin de cultură, dar și de bogăție, că există foarte multă avere acumulată aici, din foarte multe metode de a acumula valoare în ultimele 100.000 de ani, care trebuie prezervat. De-aia. Prin aducerea de diamante din India, de-asta. Din Belgia. Da. Cu toate astea, Europa nu cred că trebuie sacrificată, ci dimpotrivă trebuie dezvoltată. Da, suntem 100% de acord și cred că sacrificarea Europei înseamnă continuarea cu 27 de țări și dezvoltarea Europei înseamnă o Europa din ce în ce mai unită, la extrem în Statele Unite ale Europei. Și cred că pașii de făcut încep cu acknowledgement-ul vocal al fiecăruia dintre noi, care avem această părere, adică așa, de a nu încerca să facem România mare în dauna Belgiei, că ziceai, ci a încerca să facem cu toții Europa mare. Da. De acord. Ce facem cu Europa mare? Hai să intrăm pe un teritoriu unde o să fim un pic mai confortabil. Pentru că suntem... Uite, eu o să fac o afirmație și din nou m-aș bucura, poate să mă contrazici. Suntem în fața unei cele mai mari oportunități din istoria umanității, de când viața bipedă este pe pământ, mamiferul ăsta biped,
dar în același timp și cea mai mare amenințare existențială, fix în același timp. Cum le vezi? Cred că fiecare dezvoltare tehnologică a fost percepută la momentul ei cu aceeași descriere pe care o ai tu acum față de AI. Electricitatea a fost, o să vină și o să ne ia sufletul, cum să se deschidă lumina singură, ce este diavolul acolo. Da? Tot. Internetul care trebuie să ne prăbușească în 2000. Absolut. Să distrugă economia. Probabil că uitându-ne în spate și având și înțelegând toate lucrurile din spate și cumva neînțelegând foarte bine ce se întâmplă acum cu AI-ul, să ne fie frică și să ne uităm cu speranță agresive amândouă de această oportunitate AI. Probabil că peste 10 ani, 20 de ani, 50 de ani, când va apărea următoarea chestie, să ne uităm în spate, să punem AI-ul pe aceeași listă cu electricitatea, internetul și... Da? Să spunem, asta nouă care este acum, este cea mai mare oportunitate și cea mai mare nenorocire care o să ni se întâmple. Deci cumva eu mă uit mă uit la o dezvoltare mai puțin aspră a lumii în ansamblu istoric. N-aș zice liniar, că curba e o creștere mai degrabă de o altă funcție. Dar mă uit înțelegând că ce s-a întâmplat o să se mai întâmple. Mă uit că dezvoltările care au fost continuă. Dar ai spus că acea curbă totuși e mai abruptă. Este, in all fairness, este din ce în ce mai abruptă, da. Adică timpul între două momente este mai degrabă mai mic. Dar nu cred că suntem într-un prequel de Terminator în care să vedem... Nu vezi singularitatea, adică? Cred. Da, nu cred eu. Cine sunt eu să zic dacă nu. Ok. Adică nu vă țin. Da. Singularitatea o definim ca momentul acela când avem o inteligență mai mare decât a tuturor oamenilor la un loc. Nu o vezi. Nu. Nu. Și în tot cazul nu mâine și în tot cazul nu necontrolată. Demis Hassabis spune că mai avem nevoie de 5 până la 10 ani și trebuie să mai apară cel puțin 2 revoluții importante. 2 schimbări majore, da. Care sunt alea? Nu știu dacă știi. Pentru că am văzut niște evoluții pe partea de LLM-uri și de inteligență artificială în care puteau să-ți dea niște răspunsuri, să-ți facă un antrenament la sală, să-ți răspundă la e-mail-uri și chestii genul ăsta. Acum au trecut la etapa de thinking, au început să raționeze, aibă un fel de răspunsuri, nu știu, recursive, să-și pună întrebări astfel încât să obțină un răspuns și mai bun, după care am văzut că au început să facă și research, iar în 2026 au început să aibă și memorie. Toate lucrurile astea s-au întâmplat într-un ecar de un an. My friend. Te rog. Ai făcut vreodată socoteala cât costă fiecare întrebare de asta? Da. Că am un model pe care rulezi pe bază de API. Așa. Și crezi că este sustenabil, adică crezi că curba de
creștere a costurilor vis-a-vis abilitățile crescute incremental de a raționa. Are vreun sens? E la limită. Dar există în MIT cercetări care arată că poți obții același lucru cu 400x mai puține resurse. Vin în permanență plăci noi și modele cuantizate. Da, că de-aia trăiește Nvidia. Exact. Mie mi se pare că în momentul ăsta toată această imensă dezvoltare tehnologică de AI este bazată pe nu are viabilitate economică. E o suveică în niciun de capital. fel. Cred că e mult spus o suveică de capital, dar este bazată pe investiții permanente. Va veni un moment în care va trebui să producă. Momentul în care va trebui să producă va fi un moment al dracului de complicat. Ok. Te uiți în spate la Facebook, cum a depășit momentul când a trebuit să producă și cum s-a transformat Facebook dintr-o chestie mai degrabă bună într-o chestie mai degrabă rea. Nu bună versus rea, ci mai degrabă bună. Așa. Și vin cu întrebarea. Ok, acum deschizi ChatGPT și îl întrebi și te bucuri și zici, mamă, ce tehnologie șmecheră. Și dacă te costă $200 o întrebare, care este closer to a fair price? Asta este costul real al unei întrebări? Mai este viabil? Da. $200 costă o întrebare real? O întrebare, nu o cercetare. Nu un Google Search pe ChatGPT. Hai să explicăm oamenilor ce nu înțelegem, că de fapt atunci când folosim acel deep research, acel deep reasoning, cât costă? 100? 200? 200, da. De unde vine costul ăsta? Din tot ansamblu de tehnologie care este folosită pentru asta. Adică, crezi că, în spatele lui ChatGPT e un om care le știe pe toate și îți răspunde pac? Deci este matematica acolo și eu nu sunt un specialist în LLM-uri, nu sunt un specialist în așa ceva, dar am citit research despre toate costurile care se duc, care sunt mai aproape de mine, că e din partea de business, da? Mă întrebi în ce se duc costurile? În procesare, în bandă, în electricitate, în tot ce se duc și costurile de minare, de exemplu, dacă ne așteptăm la un shortage la cupru, apropo, anul ăsta, din cauza centrelor de date. Hai să le dăm oamenilor câteva metrice. În momentul ăsta OpenAI este în Statele Unite cel mai mare dezvoltator de infrastructură. Au cel mai mulți bani care se bagă în pământ, în construcții, infrastructură, au cel mai mare proiect de infrastructură din istoria umanității. Și este început proiectul ăsta Stargate, da. Așa, împreună cu Microsoft, cu Oracle, cu multe sute de miliarde, multe sute de miliarde, exact. Deci atenție, adică te duci spre triliard, da? Că sunt multe sute de miliarde. Bine, Sam Altman are vreo 7 triliarde. Deci it's a lot. Explicăm de ce it's a lot, pentru că banii ăia vin de undeva, nu? Banii ăia vin de undeva și nu există până acum, istoric vorbind, și cum ziceam, eu mă uit la istoric și nu cred că se poate schimba atât, da? Nu există până acum nimic care să fie construit și care să nu fie viabil din punct de vedere business, să nu producă la un moment dat. Deci orice investiție în Hoover Dam, în orice de infrastructură, la un moment dat trebuie să producă. Da? Investițiile pot fi
Cu excepția piramidelor egiptene, Au produs Palatul ego. Parlamentului. Au produs ego. Exact. Au produs ego, da? Deci Stargate nu poate fi încă un Palatul Parlamentului. Nu. Stargate va trebui să producă. AI-ul va trebui să producă. Și toată discuția din ziua de astăzi este în ce măsură investițiile masive și acest brute force conduc la niște scăderi de costuri datorate masei, da? Datorată dimensiunii, care e real. Da? Dimensiunea mai mare, cost pe unitate e mai mic. În ce măsură acest joc, care este extrem de soft, extrem de fin, duce într-o direcție în care business-ul la un moment dat să fie viabil? Eu cred că nu. Pentru că este bazat pe foarte multe, ziceai de shortage de cupru, este bazat pe foarte multe elemente de-astea, săpate, elemente din natură, care se termină sau devin din ce în ce mai scumpe. Deci elementele minerale sunt invers. Cu cât sunt mai multe, cu atât sunt mai scumpe. Shortage-ul la cupru este estimat undeva, ar trebui aproape să dublăm extracția și nu avem de unde. Putem să o mărim cu cel mult 4-8% anul ăsta. Doar la cupru. Da, doar la cupru. Și sunt multe altele. Și sunt multe altele. Aceeași problemă este cu bateriile de mașini, adică... Nu, la baterii nu avem. Dar chiar și cu bateriile lupește și cu fotovoltaicele, îți dau o informație de ieri. Și o să o leg cu o investigație a unor jurnaliști din Statele Unite care au descoperit că Elon Musk, care are panouri fotovoltaice, baterie, are multă tehnologie de genul ăsta. Știi cu ce funcționează Grok? Gaz. Au turbine de gaz de megavați care susțin centrele lor de date, pentru că nu au de unde să aducă atât de mult curent. Gaz. Da, deci Grok, când ai un Grok, arde gaz undeva în America. S-a dus o butelie. Ai dat un Grok, s-a dus o butelie. Căutați... De-aia zic, deci, cred că, ca să revenim la... Și a doua informație pe care vreau să ți-o dau, fotovoltaicele, vă dau breaking news din industrie, s-au scumpit săptămâna asta cu 20%. Iar cei care așteaptă ca electricitatea să li se ieftinească, think again. Fotovoltaicele 20%, gazul nu se va ieftini pentru că se duce în centre de date și el. Da. Deci, cred că problema principală a AI-ului este costul. Costul real, nu cel pe care îl vedem. Nu prețul. Nu prețul, ci costul. Prețul e ce plătim noi, ce vedem. Costul este cât îi costă pe ei. Care este așa. Și în momentul ăsta nu-l vedem, ne bucurăm că prețul este mic, gratis. Da? La un moment dat va trebui să iasă. Nu are cum să fie susținută forever. Să iasă? Ce înseamnă să iasă? Să iasă de sub plapumă costul, să trăiască costul să se ducă în preț. Dar investitorii nu sunt proști. Sutele alea de miliarde. You'd be surprised. Așa. Totuși, chiar crezi că e așa de șmecher să-i prostească de sute de miliarde? Precolorat. M-am exprimat precolorat. Nu. Sunt investitori și investitori. Unul dintre investitori, și anume cel mai mare, este un investitor pe termen mediu. Termen mediu înseamnă 4-5 ani. Și el le-a promis în 4-5 ani AGI. În 4-5 ani, 4-5 ani poți să-i ascunzi sub plapumă și să spui, dacă compania costă acum 1 trilion, peste 4-5 ani să coste 5 trilion, ți-ai făcut de 5 ori bani. Cu abilitatea de a înghiți bani mulți. Că problema nu este să pui bani pe BVB și să faci de 5 ori în 5 ani 200 de euro. Da? Trebuie să faci de 5 ori bani mulți. Și asta e unic la companiile astea. Că ei pot nu sunt bani mulți, este enorm. Este ceva ce nu s-a mai întâmplat în istoria umanității. N-a mai făcut nimeni dintr-un
dintr-un miliard 5, hai să zicem că s-a mai întâmplat. Da. Dar dintr-o 1000 să faci 5000, trebuie să vină de undeva 4000 de miliarde noi de valoare creată din economia reală. Sau nu din valoare creată din economia reală. Atunci de unde? Din emoție și percepție. Pentru că toate astea, deci evaluarea lui OpenAI este o evaluare, ne uităm acum la modele de evaluare ale companiilor. De-aia vorbesc cu capitalistul. Nu sunt evaluate pe multipli de EBITDA, că nici nu au EBITDA. Da? Nu sunt evaluate pur și simplu. Vrea Microsoft să pună 100 de miliarde la un valuation de 1,5 trillion. That's the freaking valuation. Da? Deci este o evaluare emoțională bazată pe FOMO, bazată pe speranțe de posibilitate de multiplicare pe termen scurt a banilor, de oportunitate. Recunosc metoda asta și la Elon Musk? El a scris cartea despre asta. Pentru că în momentul ăsta Tesla este la o valoare care depășește, nu știu, motoarele 8, companii auto, și nu livrează atât de multe automobile, ba mai mult și-a scos din fabricație SX. Și asta pentru că vrea să facă roboți umanoizi ca să creeze și mai mult FOMO. Păi da, pentru că Elon înțelege extrem de bine că businessul în care este el nu este un business, este în mod minoritar un business de livrare, ci este un business de promisiune. Și în clipa în care suma promisiunilor despre S și X s-a terminat și nu mai ai ce să promiți mai mult astfel încât să acoperi ce nu livrezi, și nu vin să spun că Tesla nu livrează în staff, pentru că a schimbat o industrie, a avut o grămadă de chestii, dar sub 10% din ce a promis, totuși. Corect. Da? Că dacă ai toate promisiunile din ultimii 10 ani... Da. Deci a făcut mai mult decât oricine altcineva, dar mult mai puțin decât a promis. Și Exact. Exact. Da. Și evaluarea a fost întotdeauna pe ce a promis. Clipa în care s-a prins că i s-a terminat, s-a mărit s-a mărit prea mare distanța între ce a livrat, ce poate să livreze și ce mai poate să promită, a dat pagina. Clean slate. Da? Tot ce v-am promis până acum, facem ceva și mai mișto. Roboți umanoizi. Da. Pentru ce? Because it's fancy. Paranteză, am citit aseară că în Norvegia... Scuze-mă, te-ai dat cu Waymo? M-a dat cu Zux mai tare. Ia. De ce e mai tare Zux? Nu m-am dat cu Waymo. N-are nici volan. N-are nici față. Nu are nici măcar, da. Bă, da, e un leap of faith. Când urci este un pas, știi cum e leap of faith? Adică un pas doar pe încredere. Am zis, Jeff, viața mea e în mâinile tale. Jeffrey Bezos. Știi melodia aia cu Jeffrey Bezos? Da. Când m-am urcat în Zux, a fost un leap of faith. Am făcut un pas de credință în mașină, m-am așezat. M-am uitat în stânga, m-am uitat în dreapta. O văzusem câteva zile înainte prin Vegas, mi-am făcut curaj, m-am urcat. După 5 minute am zis... Liniștit, descurcă-te, prietene, du-mă. 45 de minute am mers prin trafic și pe autostradă. Prin trafic, like soia la stânga, prin intersecție cu oameni, traversez. Slalomat. Da, exact. A slalomat mașinile și oameni în parcarea la cazinou acolo. Da. Asta e chestia pe care... Și Tesla nu e în stare să livreze asta. Da. Înțelegi? Da. Da. Exact. Exact așa. Mașina pe care o conduc eu când am luat-o, Elon Musk a promis că o voi putea face robotaxi. Ți aduce aminte că ne-a zis că se poate scoate volanul din ea? Da. Și face prin Austin robotaxi cu modele Y-uri modificate, le zice că sunt stoc, i-a prins oamenii că sunt modificate. Da. Deci, da. Revenind la AI și la toată discuția cu AI. Mai am o paranteză. În Norvegia, vânzările Tesla s-au prăbușit cu 98%. Păi da. Din foarte multe motive. Din motive de... Da. Din multe motive. Din motive de Elon. Nu numai.
Groenlanda? Din motive de Elon, dar din motive de Elon de business, din motive de Elon de politics, Da. din motive... Cu toate Da, astea, absolut. românii sunt cel mai puțin predispuși să fie hater de Tesla. Am văzut niște statistici. Noi nu suntem așa... Da. Așa Fair. și. Da. Și de-aia... Bun, Așa. ne întoarcem la ei. Da. Deci over promise, under deliver, dar trebuie să promiți din ce în ce mai mult. Și Da. avem deja multe sute de... Și problema cu over promise, under deliver, dacă la Tesla over promise, under deliver este legată de tweet-urile, X-urile lui Musk, vestite deja, la AI over promise, under deliver, cred că este legată de costuri. Da? Pentru că deocamdată toți dăm ChatGPT pe banii lui Masayoshi Son, lui Microsoft. Absolut. Lui Oracle, lui whoever. Da? Pentru că ei au făcut foarte mulți bani în ultimii 20 de ani din orice altceva. Din nimic. Din promisiuni. Oracle și Microsoft au făcut bani din creșterea stocului. Deci ei fac bani. Deci gândește-te că stocul lui Microsoft de când a plecat Ballmer Da. până acum a crescut 80x? Cred că i-au făcut statuie lui Trebuie să... Inclusiv Steve Ballmer i-a făcut statuie. Da? Steve Ballmer fiind cel mai mare cel mai mare acționar om, nu instituțional, non-instituțional al lui Microsoft. Da? Și el este cel mai fericit că a fost dat afară și că a fost adus Satya. Și nu mă quote pentru 80x. Nu știu dacă ăsta este exact numărul, dar e un număr mare din gama asta. Când ai făcut deal-ul cu ei, ți-au dat și acțiuni? Nu am acceptat. Nu a fost. Au vrut să dea acțiuni. Da. Ai crezi că ne-au luat acțiuni la Microsoft atunci? Când le Nu, dar puteam să mă să cumpăr. Adică nu mi-au dat, Și nici n-ai luat. Nu. Am o acțiune Microsoft pe care am luat-o și o țin și Ai făcut 80x? Făcut cât am făcut din 2002. Ok. Eu n-am fost niciodată un investitor pe stoc, pe bursă. Da? Nu ai un portofoliu. Nu pe public listed. Ok. Doar pe private. Da. Apropo de private, iarăși din categoria overpromise, ca să acopere gaura pe AI de la XAI, care deține și Twitter, care este încă o gaură pentru Elon. Da, le-a unit cu SpaceX. Cea mai mare promisiune din istoria umanității? Da. Că mergem pe Marte. Absolut. Deci este să mor. Deci trebuie să facem un stand-up comedy despre topicurile astea. E atât de amuzant. Și este atât de amuzant cum lumea bagă bani în chestia asta. Pune botul cum ar veni. Se pare că listarea SpaceX sau X-Corp, că probabil o să fie... Da. Ce poate să fie peste XAI, SpaceX. Da. E să fie X, da. CX. E variabilă. Da. Nu, X e variabilă. Multiplicatorul. Da. Când se va lista, va fi cel mai mare IPO din istoria umanității? Probabil. O să bage oamenii bani? Probabil. De ce? Pentru promisiune. Că vor să ajungă pe Marte? Pentru promisiunea că orice a scris Elon pe X în seara dinainte. Nu știu, probabil că va fi alta. Va fi o promisiune integrată și vizionară. Totuși, capitalul nu poate să fie prost la nesfârșit. Și scuză-mă, pot părea un hater de Elon Musk. Nu sunt. Cred că este un tip extraordinar. Cred că este un tip foarte deștept. Este. Cred că este un tip care livrează semnificativ mai mult decât alții. Am zis asta și suntem de acord. Bă, frate. Nu, adică... Caustic. Rău. E toxic, adică... Rău de tot. Absolut. Este unul dintre oamenii care au pus umărul la distrugerea democrației noastre. Da. Semnificativ. Mulți influenceri americani care au venit aici erau finanțați de el indirect sau direct. Da, nu vorbesc numai de asta, vorbesc de business acum, adică clar de business. Ne uitam la Steve Jobs și venim să spunem că Elon este Steve Jobs modern. Bă, nu, nenică. El a făcut lucrurile pe care le-a promis. Ba nu.
când venea pe scenă și arăta ceva, chiar erai uimit. Noroc, sănătate. Da, ăsta când vine cu Cybertruck-ul, îi promite ceva și îi sparge geamul. Da. Știu că este o minimizare și o bagatelizare a subiectului, dar fix din filmul ăsta. Sunt zeci de mii de Cybertruck-uri nevândute. Da, e o tâmpenie de mașina E o aia. problemă. Ai condus? Da. Și? Foarte mișto. Imposibil de condus legal în România. Depășește 3,5. Trebuie să o conduci cu CEU. Și nu respectă normele de siguranță, nu poate fi omologată în Europa. Foarte bine. Oricum, mi se pare că e urâtă ca cu spumă. Dar asta e o părere. Ai din personală. punct de vedere tehnic este fenomenală. Nu ai condus mașină care să manevreze atât de ușor. Serios? Oh, Mai rar așa. Și volanul ăla la parametric și direcția activă pe spate și toată tehnologia. La direcția activă pe spate au 100 de mașini acum. Nu ca Cybertruck. Da. Și are inclusiv la nivel tehnic, dacă nu greșesc, este prima mașină de serie, câtă serie este la Cybertruck, dar este serie, cu circuite pe 48 de volți, multe dintre ele printate. Ok. Deci este un nivel de eficiență industrială unic. Iar Tesla a fost prima și cred că rămâne în continuare singura companie care produce automobile în serie prin casting, nu prin stamping. Da. Mașini mult mai sigure, care se fac mult mai repede, mult mai eficient. E singurul care le ține piept chinezilor la costuri. Singur. Deci, da, sunt și chestii fenomenale din punct de vedere tehnic. Acolo nu e doar meritul lui. Am vorbit cu oameni din echipa lui, are niște românce, iarăși care au pus umărul la ce este Tesla astăzi. Omul este foarte greu de trăit, de lucrat cu el și compania nu este Elon. Nu este doar Elon, este considerat de mulți doar o mascotă pentru companii. Da, tuturor ne convine dacă avem acțiuni când crește compania, nu? Dacă ai așa ceva, nu am. Deci, nici eu n-am mai. Nu. Dar cu toate astea, promisiunea AI, tu spui că este deocamdată, să spunem cuvântul, bulă? Da. În momentul ăsta, promisiunea aia este o bulă. Cât fără îndoială. este bulă atunci? Cred că întrebarea este cum se sparge. Adică, nu, cred că întrebarea este dacă se sparge sau se fâsie. Că asta E prea mare să se fâsie. Nu știu ce să zic. Când dot-com bubble au fost mai mulți bani ca acum? Nu, n-au cum să fie. Nu. Nu au fost niciodată atât de mulți bani într-o singură chestie. Nu, nici prin Bitcoin nu au fost. Da. Nici bulele repetate de Bitcoin n-au fost atât de mari. Vezi din câte azi? La momentul registrării noastre a avut o cădere foarte interesantă. Ai văzut? Nu, urmă. 66. A fost și mai Foarte puțin. bine. Foarte bine. N-ai nici Bitcoin, nu te-ai. Nu. Te întreb de ce? De ce? Ce? Ești hater de Bitcoin? Nu. Mi se pare că tehnologia blockchain este matematic, inginerește o chestie absolut spectaculoasă. Mi se pare extraordinar. Eu când am citit, deci eu am ajuns să citesc paperul lui Satoshi în 2011. Deci el a scris în 2009, l-am citit în 2011. Și a fost jaw drop. Deci intelectual vorbind, a fost Ce te-a fascinat acolo? Modelul economic, distribuția? Modelul matematic de a randomiza într-o buclă inversă o acțiune. Da? Și de a lua acest model matematic și a-l aplica undeva într-un freaking ledger care este atât de cu creionul pe hârtie, știi? De te duci la niște concepte wow, da? Și îl aplici într-o foaie de hârtie cu creionul pe hârtie, da? Și creezi un ledger și după aceea pasul următor de a aduce, existau
tehnologii de ledger, că întotdeauna există baze de date tabel și ledger. Da? Mai mult sau mai puțin structurat fiecare. Mai departe. Da? Da, tabelul este în care ai poză, în permanență ai poză la zi. Și dacă vrei să te uiți pe tranzacții, trebuie să te uiți la poza de ieri, poza de alaltă și să construiești tranzacțiile, whereas Ledger, tu ai tranzacțiile și dacă vrei să construiești poza de astăzi, trebuie să citești toate tranzacțiile să faci poza. Da? Deci sunt două filozofii complet diferite. Da? Și au fost în permanență tool-uri atât de tip poză, SQL-uri, de diverse forme, mai mult sau mai puțin structurate, mai structurate de tip SQL, mai nestructurate de tip S de la Amazon, baze de date nestructurate, care sunt lake-uri, da? Așa. Și au fost mai multe de-astea decât de tip Ledger, pentru că ai mai mult ce face cu astea. Că ție trebuie situația la zi, în permanență. Și îți vine mai natural să ai un Excel în care să ai, ok, câți bani avem fiecare dintre noi, dacă ți-am dat eu ție 5 lei, iei 5 lei de aici și îi pui dincoace. Asta e gândirea naturală a fiecăruia dintre noi. As opposed to a avea o foaie pe un caiet în care scriem, mi-ai dat 5 lei. Și atât. După aia, poimne, mi-ai dat 2 lei. Da? Și 5 pagini mai târziu, dacă vrem să vedem câți bani am, trebuie să mă uit să văd. Am pornit de la 0. Mi-a dat 5 lei, mi-a mai dat 2 lei, i-am dat eu 3 lei, plus 5, plus 2, plus 2. Deci astăzi am 35. Da? Și aplicarea acestui chain de blocuri de tranzacții, da? În ținerea garantată până la un punct a unui ledger în care nu poți să dai cu guma, da? Care este distribuit, mi s-a părut o gândire atât de out of the box încât matematic inginerește mi s-a părut o perlă. O tehnologie extraordinară în căutarea unei probleme pe care să o rezolve. Încă, my friend. Am fost founder la 2 companii de blockchain. În încercarea de a pune că în ledgerul ăsta poți să pui orice. Poți să pui smart contracts, poți să pui nu neapărat bani. Știi? Nu apare definiția de bani nici în Bitcoin. Absolut. Este doar o unitate de ceva. De ceva. Da, exact. Știi? Și am încercat să facem, de exemplu, și mi s-a părut la momentul respectiv o chestie foarte interesantă și s-a dovedit complet neaplicabilă. Să pui, de exemplu, cadastru. Știi? Într-un blockchain. E spectaculos și este exciting să te gândești la câte poate să rezolve. Dar ai lansat și companii de payments. Una dintre ele de mare succes. Da, de payments de blockchain, în blockchain, de coinuri. Nu doar asta. Nu a existat și Gcat Payments? Ba da, dar astea au fost pe fiat money. Pe fiat, asta zic. Pe fiat. Da, deci... Au fost printre primii, nu? Care au introdus payments. Care a introdus online payments în România, cumpărat de Nespers, este compania care s-a transformat în PayU. Deci PayU este pornită din GKD Payment. Altă companie a fost Avangate, mutată în San Francisco și cumpărată de Francisco Partners și vândută de Francisco Partners anul trecut la Verifone. Cred că este în ziua de astăzi compania cea mai mare de online payments, după ce a murit anul trecut Digital River. Serios? Da. Da. Mai sunt, nu știu, ăștia Chapter Force, cum se numesc? Nu știu ce. Isaacson.
Compania lui Vom- nu, Isaacman, Jared Isaacman. Nu știu. Sunt multe companii de procesare. Ok. Da? Vorbim de companii de online payments pentru software, care au niște specificități. Ok. Da? Cu Ok. plăți lunare, cu... Deci înțelegi plățile și totuși Da. blockchain. Și în ziua de astăzi sunt unul din acționarii mari al lui Sinfopay, care este una din companiile importante de orchestrare de plăți din Europa de centrală și de est. Mhm. Și totuși blockchain în toată povestea asta n-ai putut să bagi. Am avut o companie, una din ele a fost de plăți, CoinZone. Nu funcționează, deci. Atenție, nu funcționează. Dar Stripe Suntem 20 de ani mai târziu și nu funcționează. Stripe-ul mi-a venit notificare în Shopify că puteam să folosesc de la Stripe plată cu SDC. 10 ani mai târziu, pe de o parte, pe de altă parte, într-un business în care 99% este businessul lui Stripe, pe fiat, ok, au adăugat și chestia asta. Dar nu. Businessul mare, de unde se fac bani foarte mulți în moment? Așa. Poveștile cu blockchain. Povestea principală a fost în permanență Bitcoin, care a fost în permanență un soi de index al industriei blockchain. Povestea a doua a fost Ethereum, care au fost să punem informație alta decât bani în... Informație și contract. Informație de diverse forme. Că e contract, că este whatever it is, da? După care au început nebunile. Au început ICO-urile, care au fost, adică hoție la drumul mare. Au început să apară la vedere Silk Road și folosirea Bitcoinului sau al altor coinuri pentru plăți pe care nu vrei să le faci prin bănci. Apropo, avem acum o răpire în Statele Unite, iar răpitorii cer Bitcoin. La fel cum cer Bitcoin, spre exemplu, și cei care... virusii care îți strică calculatorul. Da. Da, păi da, pentru că e netrasabil. Deci Silk Road, după care au venit... Trecem repede dacă vrei. Mai avem NFT-uri? Meme coin-uri? Nu. NFT-uri nu mai sunt. Da? Meme coin-urile... Meme coin-uri, da, nu. Da? Așa. Și în momentul ăsta sunt buzunarele mai mari sau mai mici de Bitcoin care sunt pe la Coinbase, Binance, care a mai rămas. Tether face foarte a fost FTX-ul după aceea, care a fost... Da. Așa. Deci nu este neapărat un business la care să te uiți. Dar îi mai vezi vreun viitor? Deci viitorul la care se uită... Care AI-ul poate da o șansă să existe? Nu, de ce? Pentru că vorbim de quantum proof, post-quantum encryption, în lumea în care AI-ul poate... Fii atent, vorbim despre o tehnologie care este, din nou, foarte frumoasă, care nu-ți aduce nimic nou, nici măcar democratizarea, pentru că în momentul ăsta sunt două pool-uri mari și late de miners. Adică nu este democratizat, nu mai minează lumea. Nu, ne-au scos pe toți. Da, deci sunt două pool-uri care minează, alea, culmea, pot să și modifice, adică există tehnologie ca să modifici blocurile în spate, da, dacă ai 50 plus 1. Păi da. Și sunt două. Unul are 50 plus 1. Care? /pool? Nu știu care. Nu știu nici eu care, dar... Există un pool de 50 plus 1? Da, absolut. Nu știam. Pe Bitcoin. Wow. Da. Iar pe alelalte sunt in-house, adică
Și dacă facem noi acum o chestie, un ERP pe blockchain, îl facem pe serverele noastre, că nu-ți minează lumea. Știi? Și atunci ERP-ul nu este garantat că nu e modificabil. La fel poți să faci pe Oracle. Bine, atunci o să ajungem măcar la CBDC-uri. Auzim deja că se vorbește foarte serios și în Europa despre euro digital. Măcar acolo. Euro digital, asta este un altceva, da. Un CBDC. Da. Vezi un viitor pentru CBDC? Probabil, pentru că nu cred că o să mai stăm cu bani. O să stăm cu bani de plastic, cu bani de hârtie. Bine că ai... Nu, scuza. Așa. Dar ești de acord că 90% din banking în momentul ăsta înseamnă doar să treci de pe urma felului în care oamenii mută bani? Nu știu să răspund. Crezi că băncile profită de faptul că stochează bani fără să dea dobândă? Băncile leverage 90% din activitatea lor. Băncile profită în primul rând din credibilitate, nu din... Adică ei, fie că stochează banii tăi, fie că nu-i stochează banii tăi, ei pot da bani pentru că trust, nu pentru că au banii tăi. Dar le trebuie banii tăi ca să mai scoată încă niște bani în plus în piață, să crediteze. Deci este un leverage, este un 10x leverage, sau cât e numărul, da, din zona asta, așa. Și dacă au banii tăi, ei pot să leverage de 10 ori, ei pot să dea de 10 ori cât sunt banii tăi. Au nevoie de banii tăi, da? Tether, care, da, emit USDT, fac cei mai mulți bani, fac enorm de mulți bani, sute de milioane, doar din simplu fapt că tu nu primești dobândă pentru USDT. Dacă tu deții dolar USDT, deși este backed în Federal Reserve Notes, ei au dobânda de la Federal Reserve, dar nu o transferă către cei care au luat USDT. Așa. Deci există valoare în a stoca pur și simplu bani și a muta bani de pe Da, dar aia este ce descrie aici este o valoare punctuală pe termen scurt, bazată pe lipsa alternativelor. Vor apărea alternative, va trebui să... Deci valoarea asta pe care o descrii este o valoare care dispare, este o valoare oportunistă. Și crezi că nu o să mai dea Federal Reserve sau Banca Centrală Europeană sau BNR, nu o să mai dea bani cu dobândă? Nu o să mai dea dobândă pentru banii pe care... Ba da, dar cred că va fi din ce în ce mai mult transferată către cel care ține. User? Da. Cum? Cine? Păi dacă sunt doi, că asta e cu capitalismul și cu legea competiției. Mie mi se pare că nu se întâmplă. Dacă este unul singur, da? Vine și spune ție, George, dă-mi 20 de lei că ți țin eu. Și valoarea pe care ți-o dau e că ți țin. Da? Îmi fac și eu o firmă și îți spun, George, dă-mi mie banii tăi, valoarea pe care ți-o dau este că ți-o țin, la fel ca ălălaltul, dar uite, îți dau și jumătate din dobânda pe care o iau eu de la Banca Națională. Cine e ăla? Că mă duc acum. Păi nu știu, dar e imposibil să nu apară. E gated, da? Deci băncile... Încet, vorbim despre acest încet că se va întâmpla și că cineva o să împartă cu noi de foarte mult timp. Egal monopol, la un moment dat o să... Poate că nu ar fi mai simplu ca BCE-ul, spre exemplu, Banca Centrală Europeană, să emită wallet-uri pe bază de CNP, de carte de identitate electronică, ca începem să avem și noi, și fiecare pe baza actului de identitate, că eu sunt eu, să am un portofel de euro la nivel european. Cum a făcut India. Și? A mers? Da. Asta este un proiect, știi proiectul Indiei? Deci acum... Povestește. Acum 15 ani, India avea o foarte mare problemă de economie subterană, gri. Se întâmpla mai mult cu sacoșele de bani decât cu bani prin bancă. Și ăsta a fost proiectul pentru care a rămas Moody. E proiectul pentru care a venit și pentru care a rămas. Da? Și ce a venit să spună?
a fost așa. Și sună foarte simplist, dar chiar a fost, sunt convins că a fost greu de implementat și de forțat, dar să spun așa. Jumătate din oamenii din India nu au ID. Act de identitate. Act de identitate. De mâine, actul de identitate al oricărui cetățean indian este dat de bancă. Deci Banca Indiei, Bank of India, bancă comercială owned de stat, nu Banca Centrală a Indiei, Bank of India, este obligată să dea gratis cont tuturor persoanelor. Și toate persoanele sunt obligate în mai multe feluri, și ajungem acolo, să aibă cont la bancă. S-a implementat o tehnologie pe bază de QR, de transmis bani, da? Și fiecare cont are un card care are și un QR, astfel încât tu poți să dai și să iei bani Scanând codul. scanând codul. Deci eu scanez codul tău Și trec aici absurd. 5 rupii. Și ți-ai plătit pătrunjelul la piață. Literal. Și fără POS, fără comisiuni pe tranzacție, fără trecere prin toate sistemele de plăți. Fără nimic. Da? Și hipersponsorizat de stat prin Banca Indiei, ca să fie gratuit. Da? Dacă vrei să-ți faci cont la toate celelalte bănci sunt obligate să dea un astfel de produs, dar pe bani dacă vor, cum vor ele, da? Dar Banca Indiei este gratis. Banca Indiei. Și dintr-o combinație de obligare și după aceea a început să nu-ți facă o grămadă de chestii dacă nu ai acest cont. Ca să știi cine ești. Da? Adică nu ai ID, te duci la poliție să-ți iei carnetul de șofer, ID-ul, contul de la bancă. Păi n-am. Ion, du-te la Banca India, ți-l faci. Gratis. Da? Odată ce ai contul, deci dintr-o combinație de enforcement, de ușurință și de ieftinitate, suntem acum 15 ani mai târziu și nu se mai mișcă bani. Te duci și bani hârtie. Okay. Da? Te duci la piață să cumperi pătrunjel, plătești cu telefonul, frate. La noi încă jumătate din economie ar fi subterană și revine cash-ul la putere. Toți meșterii mi-au cerut cash în ultima perioadă. Deci, o copiere într-un mod deștept și cu particularitățile europene a unui model similar cu modelul indian, nu văd de ce nu s-ar întâmpla. Un CBDC, deci un euro de la Banca Centrală Europeană, astfel încât să putem să mutăm euro de la unii la alții în niște limite. Da. Am plecat de la Bitcoin. Da. Și ziceai că este iarăși o formă de investiții, probabil că te gândeai că din categoria speculative. Am vorbit de AI ca investiție speculativă. Cum creăm totuși valoare? M-am uitat pe niște grafice. În Bitcoin? În orice. Creăm valoare, noi oamenii. Pentru că aparent bursa este la all-time high. Da. Aparent. Dacă vă uitați pe grafic, că noi am vorbit aici de că accelerează tot, da? Accelerează tehnologia, robotica, inteligența artificială. Toate sunt pe un grafic din ăsta. Da. În realitate însă, dacă suprapui bursa de la cea mai lichidă bursă de pe planetă, dacă o suprapui pe prețul aurului, Bine, Junior. Nu, dar mi-l pot imagina. Deci, în loc ca graficul ăla să fie, să se facă așa, nu? În loc să fie așa, graficul este așa. Da. Cum, și aici vorbim inclusiv de Magnificent Seven, acești Mag 7 care au creat această valoare de care noi am vorbit. Marea majoritatea valorii astea pe care o vedem. Mai mult de jumătate. Da. 7 companii care livrează mai mult de jumătate din toată valoarea de care am vorbit noi, mii de miliarde, și totuși toată creșterea e spectaculoasă, all-time high, deci record după record după record,
nu reușește să bată prețul la aur. De ce? Pentru că sunt bazate pe bule. Și în momentul ăsta aș vrea să spun că toată lumea pe care o cunosc, niciodată nu e toată lumea, dar marea majoritate a oamenilor pe care îi cunosc se strâng în brațe să vadă când cade. Și își fac planuri despre o să cadă la 10%, o să cadă la 50%, o să cadă la 25%. Mai rău ca în 2008? Semnificativ, da. E mai mare bulă acum. Da? Și o să cadă peste noapte, cum ne-am trezit atunci, că ne-am trezit dimineața și era... Cu oameni pe ferestre? Da. Sau o să se fâsâie și o să înceapă să o ia în jos, accelerat în jos, cu o mică, știi, mai vine, mai intervine un Fed, se mai întâmplă ceva, mai crește un pic, se mai dă mai jos, mai crește un pic. Pentru că, în realitate, dacă scoatem Meg 7 din toată ecuația asta, este foarte rău. Este foarte rău, da. De unde vine distrugerea valorii? Când noi vorbim aici, în capitalism, vorbim despre crearea valorii, nu prin munca oamenilor, inovație, tehnologie, schimb, toate lucrurile astea. Umanitatea este mai bine ca niciodată datorită acestei evoluții în care am creat valoare. Am aici o părere care aparent contrazice susținerea mea despre globalitate, dar nu. Și anume, cred că problema care răspunde la întrebarea ta este existența monștrilor globali. Așa cum Amazon a ucis mom-and-pop shops din fiecare orășel, da? Cu initial benefits semnificative de prețuri mai bune, serviciu mai standard. Da? Trebuie să facem paralelă. Hipermarketurile de la noi care au distrus magazinele de cartier. Da, absolut. Absolut. Valoare mai bună, da. Mai puțin conveniențe, dar... Și în același fel, acest Mark 7 sunt companii care beneficiază de acest element de globalitate, exact pe modelul Amazon, da? Dar care ucid totul sub. Un copac prea mare. Care devine un acoperiș care nu mai lasă nimic să treacă, nu mai lasă apă, nu mai lasă... Și în loc să ai o pădure sănătoasă, dacă îți cade un copac din ăsta, tu iai pe ăștia 7 care sunt atât. Jumătate. Și ne bucurăm fiecare dintre noi că avem iPhone și cu cât iPhone este mai mișto, viața noastră este mai mișto. Pentru că ia uite ce mai chestie mai face și pe televizor, și pe casă, și pe aia, și pe aia, și pe aia. Mamă, ce a inventat ăștia, și cu muzica, și cu... Da? iPod. Da. Ce revoluție a fost iPod-ul pentru muzică. Da. Fascinant. Da. Și câte alte business-uri au murit atunci. Da. Cu sine înțelege, apropo, analogia asta cu pădurea este excepțională. În pădurea este o luptă pentru lumină, da. pentru energie. Da. Toată pădurea, când tu la pădure, toată pădurea este o luptă pentru supraviețuire. Nici ceva. Natura nu este blândă. Da. Natura este feroce. Copacul care a crescut primul, îl omoară pe ăla de dedesubt. Că ia la lumina. E atât de simplu. Da. Și nu există supărare sau emoție, chestii de genul ăsta în natură, că ăla mai puternic îl mănâncă pe ăla mai slab. Și leu mănâncă antilopa și o mănâncă pentru că așa e normal. Și până nu au băgat lupii înapoi în Yellowstone și a revenit ecosistemul.
Știi povestea? Da, absolut. Fain. De la canadieni, da. Foarte, foarte bună poveste. Da. Deci zici că noi în momentul ăsta avem în pădure niște copaci prea mari Da. și care stau să pice. Câți din ei? Nu. N-am zis asta, da, Zic eu. adică da. Probabilitatea e mai mare de 0. Probabilitatea e mai mare de 0. Mai mare de 50%. Da. În următorii 3, 5, 10, 1. Man, Nu trebuie să pice jumate. Trebuie să pice una. Silicon Valley Bank. Așa. În cât timp a murit? Peste noapte. Am și uitat de Silicon Valley Bank. Deci dacă Blackstone se hotărăște mâine dimineață, dintr-un motiv sau altul, să scoată banii din Apple... BlackRock sau Blackstone? Bună întrebare, nu știu. Ok. Da? Unul din ei. Sau fondul suveran norvegian care deține 4%? Da, nu 4%. E unul care deține 15% sau ăla cu ei, nici nu știu acum. E un fond, e un fond care are 15% din... Dar să nu scoate din Apple, că nu, ne place Apple. Ne place. Bine, din altcineva. Ba, nu. Nu știu, din Tesla. Ok. S-a terminat lucrarea. Mai iese și mentul Buffett și spune... Am mai vândut o dată. Așa? Și gata. Așa. Deci, încă o dată, să recapitulăm. Tu vezi o probabilitate mai mare de 50% ca în următorul an să vedem acest reset. N-am zis mai mare de 50%. Am zis eu. Dar o probabilitate semnificativă să vedem un reset. Da. Cum ne protejăm de un reset? Toată lumea așteaptă răspunsul la întrebarea asta. Dacă ați rezistat cu noi până la minutul ăsta, nu mergem mai departe până nu dați like, share și vă abonați. Glumesc. Dar, serios acum, e momentul ăla în care unul ca tine se uită la bani și încearcă să vadă valoarea și încearcă să prezerve, să păstreze valoare peste astfel de cicluri. Cum păstrăm valoarea în astfel de situații? De ce a crescut prețul aurului? Din motivul de mai devreme. Din toate motivele de mai devreme. Ok. Și va mai crește? Că e deja foarte sus. La argint a sughițat deja 25%. Nu. Eu cred că o să vedem un reset și la aur. Posibil. De ce recomanzi aur? De ce aur? Nu recomand, nu recomand nimic. Nu recomand nimic. Dar, ok, tu mă îndrepți atenția către ce fac în momentul ăsta oamenii ca să-și prezerve valoarea. Dar asta pare prea evident, prea ușor, că aur mai e în scoarță. Dar lumea caută soluții ușoare. Și care sunt soluțiile grele atunci? Păi nu știu, întreabă-l pe Ray Dalio, că el știe cu soluții grele. Mare șmecher Ray Dalio, by the way. Bridgewater. Da. Sunt atât de multe probleme și atât de multe soluții, atât de mult mai multe soluții, încă cei 2000 de lei din portofel, care sunt toți banii mei, sunt o problemă despre dacă dispar mâine. Cei 250 de billion, 400 de billion, care sunt banii lui Elon Musk, sunt altă problemă dacă se transformă în 1 billion mâine. Două probleme complet diferite. Cu aceeași victimă. Cu victime diferite, dar din aceeași motiv. Dacă pică Elon, o să o simțim și noi. Dar cu soluții diferite, cu soluții radical diferite. Că Elon are de făcut niște lucruri. Ce le spune Sid Blink companiilor care lucrează? Companiilor cu care lucrează? Ai spus că vorbești despre capital, despre ajustare, despre așezare la piață.
Să aibă cash. Aibă cash. Chiar dacă cash-ul ăla riscă să piardă valoare. Nu am venit să spun inflație, am venit să spun căderea burselor. Două lucruri diferite. Ok. Da? Și am are problema celor Că care... căderea burselor înseamnă că nu o să mai poți să atragi capital, Ok. ceea ce înseamnă că trebuie să ai tu capital, trebuie să ai cash, trebuie să fii profitabil. Nu cred că vom mai funcționa multă vreme într-un model de high growth accelerat și pompat cu bani de la investitori. Acum sunt bani de la investitori, acum merge. Dar la anul, nu știu. Și banii de la investitori au ajuns la ei prin faptul că au reușit să extragă din piață tot ce s-a printat din pandemie, mai ales încoace. Păi da. E un concept greu de procesat, că banii se duc la bani, Da. dar banii au fost printați de bănci centrale. Da. Și de hype-ul AI care a printat market cap în stock exchange, care nu are neapărat legătură cu banca centrală, decât prin nivelul de dobânzi pe care le dau băncile centrale, care te face să te duci și să investești într-o parte sau în alta. Dar Se va schimba și șeful Federal Reserve în Statele Unite cât de curând. De la un tip precaut, care a ținut dobânzile sub control, o să vină unul sub controlul MAGA, Trump. O să vedem, poate chestia asta va accelera. Auzim tot mai mult despre acest acceleraționism. Și o să redevin un pic filozofic cu tine, pentru că eu am rămas un pic pesimist după toată discuția asta, dar promisiunea tehnologiei a fost întotdeauna optimistă. Și băieții ăștia din Mac7, inclusiv Sam Altman, dacă stai de vorbă cu el, Elon Musk și toți ăștia, vorbesc despre faptul că, încă o dată, tehnologia ne va salva de acest ciclu economic și că AGI este chestia care ne poate salva pe toți. Doar că încă nu este aici, sau este? Da, ești unfair, pentru că așa, am vorbit cu toată lumea, cu Sam Altman și cu ăștia care sunt the most biased people of all. Nu. Adică după ce spui chestia asta și nu te mai ascult, toate antenele mele de fake sunt... M-am încercat să înțeleg ce spuneți, pe exemplu, Larry Fink, dar în afară Deci, apropo de... Mi se pare o discuție foarte interesantă asta cu antenele de fake. Deci senzorii tăi spun fake. Cred că suntem bombardați cu atâta informație în toate părțile, care este atât de bine făcută și credibilă, încât trebuie să ne dezvoltăm și nu cred că există pe termen scurt. M-aș bucura și aș investi într-o companie care să rezolve această problemă. Dar eu nu știu. Nu cred că există o soluție. Signal to noise ratio. Să îmbunătățească asta. Să înțelegi ce e adevărat, ce nu e adevărat. Este o lege de lege cel mai des. Noi măcar aici recunoaștem că nu știm și punem întrebări. Păi da, dar este atâta informație din care 90% nu este adevărat, încât cred că trebuie să ne dezvoltăm fiecare dintre noi antene extrem de agresive de a face ce am făcut adineauri. Și anume, te-am auzit pe tine spunând, părerea mea este că, pentru că i-am auzit pe ăștia doi sunt biased, nu descalific. Ok, îi trec la noise, nu la signal. Da, absolut, închid urechea.
Închid urechea. Ok. Cineva mi-a spus ce vrea el să aud. Hai să mă Cineva mi-a luăm spus ce vrea el să aud. Hai să luăm signal. Deci, mă uit la ce fac fondurile, mă uit la ce se întâmplă efectiv în economia reală, la ce mă uit? Te uiți la ce alegi să crezi. Facil. Eu pot să aleg să cred că mâine vine primăvara. Este frumos că suntem diferiți. Suntem în 6 februarie. Mâine chiar poate să vină primăvara. You'd be surprised. În mod particular, nu este chiar imposibil. Și tu abia Șansele aștepți, sunt că ai treabă în mici. grădină. Șansele sunt mici, dar mai am una. Fii atent. Ia zi. Că mi-ai spus că pleci nefericit de la discuția asta. Și este ultimul lucru pe care mi-l doresc. Realitatea nu are cum să fie numai optimistă. Fii atent. Ca să închidem și cercul. Ne uităm la români. Nu la Europa. Hai, ne uităm la România. În sfârșit. Fine. The average Romanian. Deci, dacă luăm și înțelegem că sunt și români în București, sunt și români bogați, sunt și români săraci cu WC în curte, într-un sat. Dar media românului. Cât la sută din lume crezi tu că este ca nivel de trai? Adică din 100%, 0 este cel mai prost nivel de trai, 100% este cel mai bun nivel de trai din lume. Românul mediu, unde este pe scara asta, crezi tu? La peste 80%. Înțelegi? Este la 85. 85. Da. Deci, românul mediu are un nivel de trai mai bun decât 84% de pe planetă. Din oamenii Acum un an de existenți. vremea asta eram într-un orășel din Uganda unde se vindea carne atârnată într-un cui. Da. Și era proaspătă, cu buștele pe ea. Da. Și copiii își luau mâncarea din praf și așa mai departe. Și ziceau mersi și erau fericiți. Și erau fericiți, da. Da. Putea fi și nefericiți așa în țărână. Nu. Dar nu la asta mă refer. Așa. Nu mă refer la fericiți cei săraci cu Duhul. Da? Mă refer la nivel de trai. La nivel de trai, nu la nivel de fericire. Da? Nivel de trai. Deci, românul mediu este în top 15%, ca să-l luăm altfel, da? În top 15% ca nivel de trai din lume. Este ok să ne dorim să fim mai sus? Da, absolut, întotdeauna. Da. Bă, nene, da, nu suntem cei mai de rahat oameni. Suntem o țară în care se trăiește în medie, și da, adică cel mai rău, probabil că este mai degrabă rău, dar în medie, și România nu este chiar o țară extraordinar de debalansată, bogată, nu este ca America, ca de balansare, bogat săraci. Europa este un pic mai solidară decât America, per total. Per total, exact. Dar America, India sunt țări care sunt foarte debalansate, da? Da. Oameni foarte bogați și cu oameni foarte săraci. Exact. Și deci vin să spun că, băi, suntem într-un loc bun. Suntem într-un loc bun. Suntem în top 15% ca nivel de trai. Nu vorbesc despre mine, vorbesc despre... Hai să zicem mai clar. Românii trăiesc mai bine decât 40% din americani. Cum sună asta? 40% din americani nu au bani să ia un zbor, să se ducă în alt oraș și au zboruri de la $30-40. Da. Înțelegi? Da. Da, și trăiesc mai bine decât 84% din oamenii din lume. Deci românii trăiesc mai bine. Ceea ce, băi, mi se pare că merită să te trezești cu un zâmbet pe față dimineața. Mi se pare că ai de ce să fii fericit că trăiești. Mi se pare că ai de ce să muncești, să ajungi de la 15 la 14, de la 14 la 13, să fii încă mai sus, într-un mod
plăcut, într-un mod în care să nu fie încrâncenat ce rău ne este. Cred că trăim într-un moment în care oportunitățile sunt imense. Cred că oportunitățile de business sunt foarte mari. Mă întreabă lumea, pe vremea ta tu ai făcut pentru că erau oportunitățile, că de-abia apăruse internetul. Prietene, de-abia apare AI-ul, adică oportunitățile, oportunități sunt foarte mari de business. Din cenușa celor care o să pice se vor naște adevărații câștigători. Da, și cei care vor pica ar trebui să poată să încerce din nou și din nou și din nou. Deci, cred că trăim într-un loc mai degrabă bun. Cred că noi, România, suntem într-un moment istoric vorbind fericit. Nu cred că am mai fost de foarte multe ori într-o poziție așa de bună. Da. Nu cred că am mai fost nu știu să mai fi fost vreodată atât de bine poziționați de partea corectă a istoriei, a unui zid. Deci, mult mai degrabă, mult mai bine. Ca să se întâmple toate lucrurile astea, ar trebui să stăm un pic mai puțin pe TikTok. Eu nu, îmi pare rău, nu am TikTok. Sau pe Facebook. Dacă ai nevoie într-o zi să strici un pic din Feng Shui-ul ăsta, intră un pic pe Facebook. Te rezolvă băieții de acolo, știi cum? Pe Facebook am 200 de prieteni și anume toți oameni care mă cunosc. Nu stai pe feed. Feed-ul meu este în mod activ, pentru că sunt foarte interesat de partea asta de news, cum anume ajung și cum le percep. Îmi trăinuiesc activ Facebook, LinkedIn și Google News cu ce anume și de unde vreau să iau. Și feed-ul meu este un feed cu care eu sunt fericit. S-ar putea să... Uite o idee de business. Mi-ar plăcea să văd un app store de algoritm pentru social media. Să străinuiești TikTok-ul. Nu. Să nu-l lasă să străinuiască el după mine și să-mi cumpăr eu un algoritm prin care din TikTok să-mi extragă doar chestiile pe care le vreau eu. Fără să fie nevoie să intuiesc cum îl antrenez. Și doar să-i zic că, uite, vreau să trag de asta, pac. Și practic să trăinuiască el TikTok-ul în locul tău, după cum vrei tu. Da, mi se pare... Dar ar trebui să fie open source algoritmul și doar la X cred că au publicat. Nu cred că ar trebui să fie neapărat open source, dar cred că ar trebui ca tu să știi ce vrei și să acknowledge faptul că algoritmii se pot trăinui. După ora 18, cred că devine foarte greu să fii, intentional cu chestia asta. Algoritmul o să încerce să-ți dea doar dopamină. Da. Și nu există om care să reziste la dopamină. Mai ai ședință după mine? Îți mulțumesc cu timp. Eu mersi. Am stat ceva, nu? Doar 2 ore? Și să simți mai multe. 2 ore foarte intense, pentru care sunt foarte recunoscător. Eu mersi mult de tot. Mă bucur întotdeauna. Chiar ți-a plăcut? Da. Chiar da. Mă bucur. Apreciez foarte mult discuția asta, extrem de utilă și valoroasă. Mi-a mai deschis un pic apertura și îmi cer scuze dacă te-am împins în câteva situații către lucruri care știu că unui om de business nu sunt neapărat confortabile, dar cred că avem nevoie de o viziune din asta de înțelegere pe care să o aplicăm și la astfel de probleme, să știi. Câtă vreme înțelegem și noi doi și cei care se uită la noi că nu sunt un specialist în multe direcții în care ne-am băgat. Dar nu suntem conduși nici de specialiști, așa că suntem ok. Bine. Mersi mult de tot. Radu Georgescu, mulțumesc foarte mult încă o dată. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare. Să vă fie numai bine.